De-a lungul întregii istorii cunoscute, religiile au jucat un rol de bază în dezvoltarea și susținerea societăților umane. Religiile sunt un element puternic cu care se pot identifica ființele umane, fie la nivel individual sau colectiv. La ora actuală există în lume sute de religii, chiar mii dacă luăm în considerare și subdiviziunile acestora. Dar nu toate au un număr record de persoane devotate, excepție făcând creștinismul, care depășește 2 miliarde de credincioși, și islamul, cu peste 1,5 miliarde. Iată care sunt cele mai populare religii din lume. Creștinismul. Cea mai răspândită religie la nivel mondial este creștinismul, numărând 2,3 miliarde de credincioși. Creștinismul este o religie abrahamică centrată pe credința în Iisus Hristos ca Fiul al lui Dumnezeu, iar adepții acesteia se numesc creștini. Biblia este cartea sacră citită de toți adepții creștinismului. Există 3 categorii principale ale creștinismului: romano-catolicism, ortodoxia răsăriteană și protestantismul. Islamismul. A doua cea mai practicată religie din lume este islamul. Adepții religiei islamice se numesc musulmani. Elementele principale ale acestei credințe sunt Allah, Muhammad, Coranul și Sunnah. Islamul este și el una dintre cele mai vechi religii din lume și numără 1,6 miliarde de adepți. Coranul este cartea sfântă citită de către toți musulmanii. Există 2 grupări religioase majore ale musulmanilor, suniții și șiiții. La fel ca și creștinismul, islamul este de asemenea o religie abrahamică. Hinduismul. Este a 3-a cea mai mare religie din lume, cu aproape 1 miliard de adepți. Hinduismul este de asemenea una dintre cele mai vechi religii. Aproape 99,99% dintre hinduși trăind în Asia de Sud. India este țara care conține 90% din adepții acestei religii. Un fapt interesant în ceea ce privește hinduismul este că nu există un singur fondator al acestei religii. Vedele și Upanishadele sunt cărțile sacre citite de către hinduși. Budismul. Siddhartha Gautama este fondatorul budismului, fiind cunoscut și sub numele de Buddha. Budismul este a 4-a cea mai mare religie din lume, cu aproximativ 400 de milioane de adepți în întreaga lume. În prezent, budiștii reprezintă 7% din populația planetei. Budismul își are originea în India. În forma sa tradițională, budismul este dominant în Sri Lanka și o mare parte din Asia de Sud-Est, Thailanda, Myanmar, Laos și Cambodgia. Iudaismul. Cuvântul iudaism provine de la numele tribului lui Iuda, unul dintre cele 12 triburi ale lui Israel. Așa că, literalmente, iudaismul este religia celor care provin din acest trib. Acest termen însă se referă atât la apartenența față de o anumită religie, cât și la identitatea etnică a membrilor săi. Adepții iudaismului se împart în 3 categorii: ortodoxi, conservatori și liberali. Aici se încheie topul celor mai populare religii din lume. Vă mulțumesc pentru atenția dumneavoastră și nu uitați de like, share sau subscribe. Toate cele bune!